Un episod din seria noastră de Minecraft, Clubul Minerilor. Stați un pic. Gata. Am băgat și muzică de fundal, că am văzut că vă place cu muzică de fundal. Ok, băieți, și hai să începem un episod. Stați un pic. Nu scuzați că o să vedeți asta, dar în fine. Ok, și azi o să facem ceva nou. O să vedem și noi. Am ceva nou în proiect, dar azi încă să mai... Oh shit, am avut un pic lagă. Ok. Stați un pic că mi-a apărut asta cu zombie. Butonul like pe primul loc, da? Holy shit. Eu am pus-o. Bă, pe ăsta. Sper că vă place și am un proiect să fac încă unul. Zicea, este fermă. Ceva de mâncare avem și noi aici. Să băgăm și ne arătăm. Și azi o să facem fermă. Nu. Butonul like, da? Ok, băieți, nu m-am filmat de foarte mult timp. Uita să spun că azi mine m-am filmat. M-am aflat la 6 și nu mai am reușit de la 6. 6 jumate chiar, nu 6 jumate, da? Și am vrea să mă scol la 4, să mă scol să filmez aceste episoade. Da, uite că acum am venit la școală și m-am apucat imediat. Nu mai am stat pe gânduri. Și mână să mă duc să mă operez. Da, e foarte frică. Nu filmez 3 episoade azi pentru că știți și voi. Ui, mi-e sper că înțelegeți. Să mă tun și eu să-mi fac o țără baie, o baie, ceuță. Da, și sper că mă înțelegeți. Și sper să mă înțelegeți, adică sigur mă înțelegeți. Că voi să știți că pe toți vă iubesc care sunteți abonați la canalul meu și dacă nu sunteți abonați, nu vă amintesc ca să deveniți anonim sau pinguin cum aveam eu, știu, nu? Acolo să abonați. Ok. Ok, what is it? Start escape room. Baby, oh.
Ce-mi place melodia asta, cred că nu trebuie spus să se cheamă Entrolink Spolins NX Relax. Și aici nu știu să mai punem, nu știu, mai mă gândesc eu până la urmă. Hip. Oh shit. Holy shit. Holy shit, am uitat să ceva. Oh my god, ce pro! Oh shit! Trei. Am să revin după, că pierd timp, fraier, așa, ca fraierul. Am să revin. Revenit. Dogleț. Holy shit. Holy shit. Okay. Bun, băi, și nu uitați să ajutați să și acolo cât mai multe like-uri. Și cred că în episodul următor să ne apucăm de casa cea mărișoară, adică tot asta o să facem și mai mare. Ok. Adică nu suntem încă pregătiți, dar uie mei. A dat și odată trebuie să ne apucăm, nu? Oh shit.
Da, lăsăm așa. Antena și ferma. Așa, acolo o fotografie. Oh shit. Gata. Bun, băieți, cam asta a fost episodul, sper că v-a plăcut și dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul ăla, să dați acolo cât mai multe like-uri. În episodul ăsta am făcut ferma, am făcut multe, butonul ăla, dacă nu vedeți episoade, la revedere, boșilor, și acum am sunat de alt videoclip, surpriză, special, foarte bine, pa! O să pic încă o ultima chestie. Holy fuck, holy fuck. Avem lemn. Nu, asta e dirt. Holy fuck, baby. Uite aici. Avem, hai să luăm niște bucăți de lemn. Ok. Da, ce fraier. M-am venit cu fornarea de aici sus. Bun, cam asta vă sper că v-a plăcut și dacă v-a plăcut butonul like, dați-o. Butonul să dea acolo cât mai multe like-uri. Ia a fost de căie. Pa, pa, boșilor, și nu uitați să apăsați butonul like și să vă abonați dacă sunteți. Pa! Ciao, ciao, boșilor.